Bine ați venit pe canalul meu! S-au revenit! După caz, eu sunt Ana și astăzi vreau să vă prezint un produs de la Lidl. Să știți că nu le fac reclamă sau așa. Dacă găsesc lucruri interesante care mie îmi plac, vă arăt și vouă. Așa m-am găsit acum. De fapt, Giulia a văzut reclamă la televizor. Mami, am văzut aparat de făcut vafe la Lidl. Și chiar s-a nimerit a doua zi să mergem la cumpărături. Cred că era chiar înainte să înceapă cu situația asta, ori în prima săptămână, ceva de genul. Și m-am uitat prin magazin, m-a sunat când eram acolo. Mama, uite, trebuie să vezi dacă găsești aparatul de făcut vafe. M-am uitat prin magazin. Oi, Giulie, nu este, mama, nu este. Asta e. Înainte să mă dau o bătută, am mai mers o dată până la capăt pe rânduri și am găsit aparatul acesta de făcut vafe. Și era 100 de lei. Zic, băi, Marian, hai, îl luăm. Zice, dacă vrea Giulia să-l plătească ea, zic, bine atunci, și-l plătește ea, că nu-i bai. Are bani din bursă, din alocație. Zic, dar o să-și facă doar ea, tu nu o să mănânci. Funny, bineînțeles. Și am zis, era 100 de lei. Nu mai știu că am zis. Așa, și până la urmă am hotărât și l-am luat. Hai să-l luăm. Noi deja l-am folosit pentru făcut vafe, o să vă arăt și astea, cum ne spune, formele, doamne, nu mai știam să-i spun. Astea sunt formele pentru vafe, clasicele forme, și aparatul se deschide de aici de sus. Tragi de asta. De fapt, nu, trebuie să tragi în sus, da. Și cade forma și se schimbă, așa arată. Și jos la fel, se desfac și se schimbă. Astea sunt ușor de folosit. O să vă las în descriere clipul, weekly vlogul, când am folosit aparatul și am făcut vafele. Deci vă zic sincer, au ieșit geniale, super, super bune, foarte, foarte bune. Și ce este avantaj la un aparat din acesta? Este că nu riști să le faci prea mult sau prea puțin, pentru că el se bagă în priză și foarte ușor de făcut. Nu se fac unele mai puțin, unele mai mult, unele se ard, unele nu. Bine, dacă le uiți pe acolo, da. Dar, scuze, pentru că toată așa că îi spusesem Giulie să-mi scoată formele, dar nu mi le-a adus aici. Imediat să aduc și celelalte forme. Cata, am revenit. Le pusese pe masă, nu le-am văzut eu. Așa, a venit și cu instrucțiuni, unde avem și rețetă în limba română. Chiar dacă momentan nu mai au aparatul, eu vi l-am adus în discuție pentru că sunt sigură că ei mai bagă, mereu revin. Sau poate găsiți pe net un alt produs asemănător. Și, scuze, am un fir de păr. Și vă tentează și pe voi, ca să știți dacă merită sau nu. 100 de lei mie mi se pare ieftin și bun. Chiar foarte bun. Și v-am zis, deci au ieșit geniale, geniale. O, uitați aici, avem și rețete. Sunt sigură că dacă găsiți și voi un aparat, și el va avea rețete. Dacă nu, puteți să-mi scrieți și vă las eu rețete. Avem aici rețete de... Imediat vă citesc. Vafe belgiene. Din acestea am făcut și noi, cu unt. Da, mai sunt vafe cu coacăze, vafe cu șuncă, brânză, deci puteți să faceți și ca mic dejun de mâncat ceva sărat și dulce. Vafe matcha, la nu mă bag, vă zic eu sigur. Vafe negre belgiene, negrese belgiene. Ia uite și ăsta e interesant. Vafe cu model, la vafe cu model avem acest model. Putem să facem și așa. Vafe. Am crezut că se fac biscuiți ceva, dar nu. Sunt tot cu model. Așa, și foarte drăguți. A, ce mișto că le bagi! Astea sunt în relief, iar astea sunt în interior și atunci când le apeși, se fac formele. Wow! Super! Data viitoare o să facem și cu astea, să vedem cum iese. Că la gust știm că sunt super, super bune. Așa, și mai au o formă. Uitați că asta nici nu am desfăcut-o. Pe care o vrem să o folosim sâmbătă. De aceea vă și arăt, pentru că vă să facem găgăși! Găgăși! Wow! Stai să vedem și cealaltă cum arată, dacă e la fel. Așa că vreau să vă arăt acum cum arată aparatul, din ce este compus, cât a costat, că am făcut, da, e la fel. Am făcut vafele și vă spun că merită, chiar merită, 100 de lei e foarte bun. Așa. Iar sâmbătă facem gogoși. Paula a vrut gogoși, facem gogoși. Așa că le testăm sâmbătă și vă arăt atunci și cum se face. Și aluatul avem aici. Asta trebuie să la vafe cu model.
tot cu unt și cu... super! Gogoși simple, după aceea avem gogoși glasate cu ciocolată. Mm-mm-mm. Cred că acestea ne vor plăcea super mult. Așa, și cam atât. Două... Da, că îți dau și cum se face gogoșa și cum se face glazura. Super, super, super fain. Așa că dacă erați în căutarea unui aparat din acesta, eu vă spun că merită bănuții și sunt delicioase rețetele. Super, super, super. Și plus că ți-o poți face cu ce vrei tu acasă. Vrei cu fructe, îți pui fructe. Vrei cu ciocolată, cum vreau eu. Folosim mai multe ciocolată și fructe. Mie îmi place cu ciocolată și nucă. Mm. Bune, bune. Ca și clătitele cu ciocolată și nucă. Dar, da, cam asta este prezentarea aparatului. Și să-i dăm drumul la treabă, zic! Gata, am pregătit ingredientele după rețeta de aici. O să facem gogoșile simple, pentru că astea glazurate ne trebuiau 200 de grame de ouă. Nu știu cum, dar mă rog. La celelalte rețete ai un ou, 3 ouă, 5 ouă, depinde cât ai nevoie. Dar aici aveam nevoie de 200 de grame de ouă. Plus că aluatul trebuia să aibă și bucăți de ciocolată și cacao, așa că mi s-a părut cam... Nu seamănă gogoși și ne-am hotărât să le facem pe cele simple. Și vom avea nevoie de 3 ouă, 130 de grame de zahăr, 260 de făină, 250 ml de lapte, 3 praf de copt, nu știu de ce e așa de mult, 30 de grame scrie, iar unul are 10 grame. Așa, și un pliculeț de zahăr vanilat. Trebuie să amestecăm zahărul cu ouăle și cu zahărul vanilat. Apoi să punem laptele și cu uleiul. Ah, mai trebuie ulei, Giulia, scoate-mi, te rog, ulei. Nu, nu e ulei, acolo e un ou. Ne mai trebuie 5 linguri de ulei. Uite-le aici în față. De mătine sau? Da, nu, nu ăsta, da. Așa, după aia punem și laptele, punem făina cu praful de copt și dăm drumul la aparat. Roz. Imediat revenim când le punem în aparat. Am aluatul cât e de moale. Fac cu lingura un pic în el. Așa, să vedem. Câte o jumătate de lingură trebuie, că se umflă imediat. Așa. Și noi care ziceam că avem atât de puțin aluat, că, nu o, să, că o să facem... În schimb, am gustat deja aluatul. Wow, este genial. Și chiar dacă dai pe lângă, eu, de exemplu, la prima am pus foarte mult, am pus cu polonicul, cu polonicul și am pus atât de mult încât a curs și pe afară, dar nu e nicio problemă, pentru că se iau foarte frumos de pe tăviță. Se curăță foarte bine, nu s-au lipit deloc. Astea sunt. Așa. E bine că intră compoziție puțină, dar la gust sunt wow. Super buni și nici n-am pus ciocolată încă. Doar gogoșele. Așa, și pe ultima. Și ce avantaj aici este că nu risc să le arzi niciodată, pentru că nu e focul mai mare, mai mic. El fiind băgat în priză, fac ușor. Așa, și acum să le vedeți și pe astea gata. Așa arată gata, gogoșelele. Ce cute sunt! Micuțe, micuțe, dar super cute. Super, super cute. A, și mai avem o ciocolată. Milka. Pe care o voi topi și apoi vom băga gogoșicile în el. Se va arăși la sfârșit. Sunt gata gogoșelele. Bine, că sunt mult mai multe aici. Cred că sunt nici jumătate din ele. Cred că un sfert. Doar, dar ca să pun ciocolată pe ele, trebuie să le pun pe farfurie. Așa arată, vă recomand cu drag. Sunt super bune, super, super, super bune. Sper că v-a plăcut acest clip. Să vi se pară și vouă interesant. Și dacă mai găsiți, neapărat de la Lidl, sunt sigură că sunt și alte feluri de aparate, nu numai de la Lidl. Merită cu încredere. Vă recomand cu drag și până la următorul clip, vă pup, să fiți bine, să fiți sănătoși!